Salut! Bine v-am regăsit la un episod. Auzi de la un episod. La primul episod. Și mai exact în acest episod o să filmez. La cine pică și pică la mine de aia. O să joc și Minecraft. Odată și odată. Aici mă jucam eu. Aici o să joc de la primul nivel ca să fie și de la tutorial. Să așa sunt eu. Fugi! Apropo, dacă nu vă merge, tot atât. Dacă nu vă merge în casetări aici, o să vă arată asta aici. Asta nu puteți juca. Vedeți, mers. Dacă aveți joystick, folosiți joystick-ul. Folosiți și joystick-ul ăsta. Dar eu recomand ăsta. Hop, hop. Am pus un pic pauză. O să dau mai încetul? Stai, nu se dă mai încetul. Ai! Telecomanda asta e posedată. Lasă-o baltă. Trebuie ce trebuie să fiu auzit. Apropo, trebuie să faci asta. Țineți apăsat. Trebuie să faceți double jump. Dați de 2 ori. Așa. Tăp, tăp. Tăp, tăp. Așa puteți să vă urcați și pe pereți. Așa? Jocul ăsta mi-aduce aminte de Super Mario. Cam când aveam 5 ani. Hop, hop. Că aparent acum am 9. Haide ce trebuia să fac. Ca de exemplu, asta trebuia să fac. Asta trebuia să fac și... Dar nu mai este ciupercă aici, că era o ciupercă. Next. Asta e preferata mea. Hop, trebuie să mai pe aici. Vedeți și umbra. Domnule, s-au dus umbra mea. Să vedeți cum joc pe va fi. Aproape să te... Hop, hop. Ui! Mai rapid așa. Aia era pe sus. Rapid. Next map. Caracterul meu mă aleargă. Eu am dat pe T-Jam. Așa, Pușca Speedy Gonzales. Nu, că n-a văzut nu știu ce. A văzut și ăla. Asta pe fratele meu să facem. Nu trebuia să fac asta. Uiii, putesc. Du-te. Doamne! Așa. Mă, televizorule! Mama! Nu merge televizorul ăsta, dat! Să închid? Lasă baltă. Scuze. N-am vrut să fac asta. Asta e la... Aici. Nivelul 1.
Aici va fi mai greu de acum. Asta ca de obicei e ușor. Primul nivel la toate mapele. Stai, ca să schimb așa. Oh. Na, eu te zic decât așa. Vedem dacă o să vadă mâna mea aici, la facecam. Oricum nu filmez mai mult de 16 minute ca să-mi postează. Și mai rapid ca ta. Hop, hop. Hop. Am fost mai rapid ca ăla. Am fost să ajung la... Să ajung la țan. Lasă ciuperca vieții. Nu. Am murit. Fugi! Am duc aici ce se întâmplă. Hai să uit aici. Hop, hop. Hop, hop, hop. Fugi, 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 fugi. Ce? Bă, nu mai mă mănânci pe a mea, că știi că o mănânc... Ai mâncat jumătate din a mea? Te-ai săturat? Am mâncat un pic. Dar de ce mănânci pe a mea? Mai e o gură, da? Las, mănânc-o pe a mea și gata. Și așa, pentru că o să-mi trebuiască mâine. Cartofii ai mâncat? A tăi. De ce? Că rămânea mie. Lasă-mi o mâine, eu și mănânc. După ce vin de la școală. Asta e nivelul care era greu. Dau nivel cu monstru ceva. Care îmi putea să-l trăi, dar am trecut. Nu! Asta e cel mai greu. Vede mâna mea acolo și nu pot să schimb. Da. Nu, nici nu merge nici așa. Stai, să vă schimb aici. Să las pentru ce să vedeți voi ăla, dar nici eu nu văd și de asta. Hop, îl pun aici. Și îl fac mai mare. Bine. Dar vezi că mai merge telecomanda. Să-l dai mai încet sau mai tare. Hop. V-am filmat 10 minute. Hai să ne bai. Mai trec nivelul ăsta și mâine mai fac alt joc. Nivel... Hop! Că-i gigi pe cali? Frule! Da. Da. Cam atât a fost cu acest episod, oameni buni, și ne vedem data viitoare.